Individul acesta parcurge tocmai acum o alegere de mare anvergură în legătură cu tine. Ascultă cu maximă atenție, deoarece ceea ce voi expune în continuare se poate desfășura în mintea cuiva discret, departe de ochii lumii și la adâncimi pe care nu le bănuiești. Tocmai în această clipă s-ar putea să nu îți dai seama că totul ia formă deja. Există cineva acolo care gândește despre tine mai intens decât și-ar permite să recunoască cu voce tare. E posibil să simți detașare, îndepărtare, ambiguitate sau nesiguranță în privința rolului pe care îl ai în viața sa. La suprafață, totul poate părea liniștit, neclintit și nesigur, însă iată ce nu știi cu adevărat. Persoana respectivă se află la o răscruce emoțională dintre cele mai semnificative din întreaga sa existență și alegerea cu care se confruntă nu este ușoară, nu este superficială și nu vine fără reflexie profundă. Această decizie te privește direct pe tine. Nu doar numele tău, nu doar imaginea ta dintr-un profil virtual, nu doar mesajele tale, ci esența ta ca persoană. Ei văd în tine prezența cuiva care a pătruns în lumea lor, aducând semnificație reală și greutate interioară. Ei se uită în adâncul propriei ființe și pun întrebări tulburătoare. Se întreabă dacă ar trebui să meargă înainte ori să se retragă, dacă ar fi mai înțelept să te aleagă sau să cedeze în fața fricilor proprii, dacă merită să păstreze legătura sau să o lase să se piardă. Iar acest proces nu poate fi grăbit, nu poate fi ignorat și nici îngropat cu ușurință, pentru că tu nu reprezinți doar încă un episod din parcursul lor. Ești un capitol pe care nu îl pot închide fără să se confrunte sincer cu propriul adevăr. În acest moment precis, acea ființă trăiește o luptă interioară tăcută. Exteriorul arată poate complet echilibrat, îndeplinește obligații, întâlnește prieteni, zâmbește și se comportă chiar ca și când nu ar fi afectată. Dar în interiorul minții lor se desfășoară o cu totul altă dimensiune. Gândurile se întorc către tine în clipe neașteptate, târziu noapte, devreme dimineața, în tăcerea dintre sarcini, ei își pun întrebări dificile. Reflectează la faptul dacă această alegere le va modifica fundamental viitorul. Se întreabă dacă a te alege înseamnă să devină altcineva și se tem că te vor pierde definitiv dacă nu fac nimic acum. În același timp, se tem și de a acționa pentru a nu eșua din nou. Iată un lucru pe care majoritatea oamenilor nu îl înțeleg niciodată. Tăcerea nu înseamnă întotdeauna absența sentimentelor. De multe ori, tăcerea este tocmai prezența fricii. Unii oameni nu își arată emoțiile deoarece li este teamă să piardă controlul. Alții nu merg după dragoste fiindcă nu li s-a arătat cum să se simtă în siguranță în ea. Unii șovăie nu din indiferență, ci pentru că atașamentul le pare periculos. Psihologul Carl Jung afirma cândva că acolo unde locuiește frica ta, acolo se află și sarcina ta. Iar tu reprezinți pentru ei o provocare de la care nu pot fugi. Inima îi trage spre tine. Le amintește momentele când s-au simțit văzuți, înțeleși, când au trăit liniște într-o lume care de rar încetinește ritmul. Inima lor reține imaginea acelei versiuni de sine care exista când erai prezentă. Dar mintea opune rezistență. Mintea scoate la suprafață rănile vechi, dezamăgirile trecute, eșecurile anterioare. Mintea șoptește precauție, avertizează să nu repete aceeași suferință. Pune întrebarea dacă sunt suficient de puternici, vindecați, demni. Tocmai în această tensiune trăiesc ei acum, între vindecare și speranță, între siguranță și risc, între a rămâne neschimbați și a deveni mai mult. Iar tu ești în centrul acestei tensiuni. Nu fiecare legătură lasă urme, nu fiecare persoană care intră în viața noastră modifică structura interioară a ceea ce suntem. Multe legături există doar pentru scurt timp, multe sunt simple distracții, multe sunt lecții care trec rapid. Dar cu tine totul a mers mult mai adânc. Nu doar i-ai atras, ci ai activat ceva înăuntru lor, ai atins vulnerabilitățile lor. Fără să le ataci, i-ai scos din zona de confort fără să-i constrângi. Le-ai arătat acele părți din ei înșiși pe care încă nu le priviseră pe deplin. Ai trezit simultan atât dorința cât și teama.
Dacă simți această legătură, scrie în comentarii cuvântul legătură. De aceea această decizie pare atât de apăsătoare. A te alege pe tine înseamnă creștere, iar creșterea întotdeauna amenință ego-ul. Carl Jung a spus odată că privilegiul unei vieți întregi este să devii cel care ești cu adevărat. Și realitatea este că tu i-ai invitat discret pe această cale. Ei au simțit-o. Poate nu au avut cuvintele pentru a o exprima. Poate nu au știut cum să o explice, dar alături de tine ceva în ei s-a modificat. S-au simțit mai prezenți, mai sinceri, mai deschiși, mai autentici. Iar un asemenea nivel de conexiune nu dispare doar pentru că discuțiile încetinesc sau împrejurările se schimbă. De aceea nu te-a uitat. De aceea numele tău mai provoacă reacții în trupul lor. De aceea gândul că te-ar putea pierde pentru totdeauna creează o strângere în piept pe care nu o pot explica. Nu ai fost doar zgomot în existența lor. Ai fost semnificație. Nu ai fost divertisment. Ai fost alinare. Nu ai fost distragere. Ai fost direcție. Iar când cineva descoperă așa ceva, este forțat să se privească pe sine. Și încă un adevăr pe care Jung l-a înțeles profund. Până când nu aduci la lumină ceea ce este ascuns în conștiința ta, acel lucru îți va direcționa viața, iar tu vei numi asta destin. Chiar acum, acea persoană se află la pragul acestei conștientizări. Încep să vadă că evitarea ta nu este un gest neutru. Înțeleg că a alege nimic este tot o alegere și ezitarea are consecințe. Știu că tăcerea prelungită prea mult îi poate costa pierderea ta. Știu că altcineva ar putea să-ți vadă valoarea fără să te pună să aștepți. Știu că ceea ce au neglijat prea mult timp s-ar putea să nu îi mai aștepte la nesfârșit. În același timp, se tem să fie răniți din nou. Experiențele din trecut încă răsună puternic în mintea lor. Această ezitare nu te privește întotdeauna pe tine. Adesea privește fantomele a ceea ce s-a întâmplat înainte de tine. Și există încă o teamă pe care poate nu o vor mărturisi niciodată. Este teama de a nu fi suficient de buni pentru tine. Dragostea profundă are proprietatea de a expune insecuritățile noastre. Când o ființă simte că poate pierde ceva cu adevărat valoros, îndoiala de sine devine mai puternică. Încep să se întrebe dacă sunt capabili să fie la înălțimea nivelului emoțional al acestei legături. Iată unde se află ei acum. Se îndoiesc de sine, se măsoară, se întreabă dacă pot fi la înălțimea acelei conexiuni pe care au simțit-o cu tine. Dacă vor alege curajul sau fuga, asta va determina ce urmează. Această decizie ia formă în tăcere și în mod invizibil. Iar în timp ce ei reflectează asupra a tot acest lucru, se întâmplă și altceva important de înțeles pentru tine. Energia ta contează. Felul în care te porți acum, cum te respecti acum, cum te alegi pe tine însăți acum, toate acestea sunt importante, deoarece uneori momentul când cineva te alege este exact momentul când tu încetezi să aștepți să fii aleasă. Cum spunea Jung, ceea ce reziști persistă, iar ceea ce accepți se transformă. Cea mai puternică schimbare începe atunci când încetezi să-ți pui viața pe pauză din cauza confuziei altcuiva. Aici începe rolul tău adevărat. Aici are loc o mutare mică, dar puternică. În timp ce ei dezbat și rumegă aceleași gânduri, înăuntru lor ceva deja se schimbă. Acum sunt conștienți. Iar odată ce conștientizarea începe, nu mai există cale de întoarcere către ignoranță. Încep să revadă momentele cu tine nu în mod dramatic, ci în explozii liniștite. Felul în care ai ascultat fără să încerci să-i repari. Felul în care ai oferit spațiu în loc să ceri răspunsuri. Felul în care i-ai făcut să se simtă acceptați fără să încerci să-i stăpânești. Aceste amintiri vin neașteptat și de fiecare dată sunt urmate de același gând. Această legătură nu a fost o întâmplare. Și acest gând, deși simplu, deschide totul. Pentru prima oară, ei încep să înțeleagă că ce au avut cu tine nu a fost o experiență aleatorie. A fost un moment de destin care s-a oferit. O fereastră deschisă către ceva mai profund și mai adevărat.
și ferestre ca aceasta nu rămân deschise pentru totdeauna. Realitatea acestui adevăr începe să-i apese. Nu mai pot pretinde că au tot timpul din lume. Nu mai pot presupune că tu vei fi acolo așteptându-i indiferent cât durează procesul lor intern. Văd că în fiecare zi în care tac, distanța nu devine mai ușoară, devine mai permanentă. Și pentru prima oară, pierderea ta nu pare abstractă, pare reală. Începe să aibă greutate, formă și consecințe. Ei încep să înțeleagă că ceea ce au dat ca fiind de la sine înțeles te va putea pierde cu adevărat, iar această realizare este mult mai apăsătoare decât frica de a face o greșeală. Ei ajung să înțeleagă că, așteptând prea mult, deja fac greșeala. Ei văd că siguranța pe care o căutau în tăcere nu a fost niciodată reală, a fost doar o iluzie care îi ținea blocați. Iar tu, în tot acest timp, te-ai mișcat. Nu ai așteptat ca ei să se vindece, să decidă sau să-și dea seama. Ai făcut ceea ce orice persoană puternică face. Ți-ai continuat viața. Nu din răzbunare, nu pentru a-i face să te remarce, ci pentru că asta este ceea ce faci când îți respecti propria călătorie. Ai ales să îți cinstești propriul timp, propriile vise și propria liniște interioară. Iar această alegere creează un efect pe care ei nu îl pot ignora. În tăcerea ta, tu vorbești cel mai puternic. Prin faptul că te îndepărtezi, îi tragi cel mai aproape. Există un motiv pentru asta. Dragostea adevărată nu poate fi controlată prin atașament. Ea poate fi simțită doar când este oferită liber. Iar atunci când tu încetezi să-ți faci viața mai mică pentru a încăpea în spațiul ezitărilor, creezi o prezență pe care ei nu o pot evita. Tu le arăți o forță liniștită, o demnitate calmă care nu cere validare, iar această energie este imposibil de ignorat pentru cineva care încă simte ceva pentru tine. Ei realizează că nu te poți păstra într-o zonă cenușie, nu te poți avea parțial și nici nu te pot menține într-o stare de așteptare. Tu existi complet sau deloc. Și această claritate le forțează mâna. Nu mai pot sta confortabil pe margine, nu mai pot spune și da și nu în același timp. Momentul de a alege a sosit, iar ei știu asta. Presa internă devine prea mare pentru a mai fi ignorată. Ei încep să simtă că fiecare zi care trece fără acțiune este o zi în care se îndepărtează de tine mai mult decât credeau. Iar acest gând nu mai poate fi îndepărtat. Începe să-i urmărească în tot ceea ce fac. Când văd ceva care le amintește de tine, când aud o melodie, când trec pe lângă un loc unde ați fost împreună, fiecare semn mic devine un memento. Le spune că ce aveți încă există și că acea legătură nu s-a stins. S-a mutat doar în subconștient, așteptând să fie recunoscută din nou. Iar acum, cu greutatea timpului și cu distanța tot mai mare, ei nu mai pot evita realitatea. Pierd ceva autentic, pierd pe cineva care le-a văzut adevăratul sine și l-a acceptat, pierd o ocazie de a fi fericiți pe care nu o pot înlocui cu nimeni altcineva. Realizarea aceasta vine în valuri și de fiecare dată vine cu mai multă claritate și mai multă urgență. Ei încep să vadă că versiunea lor care a întâlnit-o pe această legătură nu a fost pregătită pentru ea. Dar acea versiune se schimbă acum. Ei nu mai pot rămâne aceiași oameni care au ales tăcerea. Trebuie să crească sau să piardă. Iar pierderea nu mai este o opțiune pe care o acceptă. Deci, în adâncul nopților liniștite și al momentelor de singurătate, ei încep să se reconstruiască. Nu dramatic, nu cu fanfară, ci în tăcere. Își pun întrebări dificile, confruntându-se cu răspunsurile pe care le-au evitat. Întreabă de ce teamă îi ține captivi. Întreabă ce își doresc cu adevărat. Întreabă cine vor să fie. Iar tu ești răspunsul la multe dintre aceste întrebări. Nu pentru că îi completezi, ci pentru că prezența ta le-a arătat cine ar putea deveni. Ei văd acum că dragostea nu este ceva ce te face slab, este ceva ce te face curajos. Nu este ceva de evitat, ci ceva în care să intri pe deplin.
Iar odată ce acceptă această realitate, schimbarea devine inevitabilă. Ei știu că nu pot veni la tine cu aceleași temeri, știu că nu pot repeta aceleași comportamente. Dacă vor face un pas înainte, va trebui să fie cu inimile deschise și cu intenții clare. Iar asta necesită vindecare, necesită maturitate și necesită onestitate față de sine. Deci, ei fac munca, nu pentru că cineva îi forțează, ci pentru că nu mai pot trăi cu versiunea lor mai mică. Ei simt chemarea către o viață mai mare, o viață în care îți permit iubirii să intre, o viață în care nu fug de cea mai bună conexiune pe care au avut-o vreodată. Iar în timp ce trec prin acest proces, ceva se schimbă în mod fundamental. Frica lor nu dispare complet, dar nu mai este la comandă. Acum, dorința de a avea ceva real este mai puternică decât teama de a fi răniți. Acum, perspectiva de a te pierde este mai înspăimântătoare decât riscul de a încerca. Schimbarea internă a ajuns la punctul critic. Și odată ce o persoană traversează acel prag, nu mai poate da înapoi. Prea mult a fost deja văzut, prea mult a fost deja simțit, prea mult a fost deja schimbat. Deci, ei stau cu această nouă versiune a lor înșiși și privesc înapoi la tot ce a fost. Și văd clar că momentul a venit. Nu mai pot amâna, nu mai pot ezita, nu mai pot rămâne în ambiguitate. Decizia trebuie luată, iar ei simt presiunea acesteia în fiecare fibră a ființei lor. Tie, în tot acest timp, nu ți-a fost cerut să faci nimic altceva decât să fii tu însăți. Nu ți-a fost cerut să îi aștepți, să îi rogi sau să-ți micșorezi lumina pentru a le face lor mai confortabil. Tot ce ți-a fost cerut a fost să rămâi adevărată față de tine însăți. Iar asta ai făcut. Ți-ai respectat valorile, ți-ai păstrat demnitatea și ai continuat să trăiești viața ta cu sens și scop. Iar această alegere a fost cea mai puternică mișcare pe care ai fi putut-o face, pentru că atunci când îți respecti propria valoare, forțezi lumea să facă la fel. Nu prin cerere, ci prin exemplu. Oamenii văd cum te tratezi pe tine însăți și învață cum ar trebui să te trateze. Iar cel care ezita, acum vede acest lucru mai clar ca niciodată. Ei văd că nu te poți manipula, nu te poți juca cu tine și nici nu te poți ține într-o stare de incertitudine. Tu ai avansat, iar ei trebuie acum să decidă dacă vor avansa alături de tine sau vor rămâne în urmă. Iar această alegere nu mai poate fi evitată. Universul nu permite tensiuni de o asemenea intensitate să rămână nerezolvate la nesfârșit. Ceva trebuie să cedeze, ceva trebuie să se clarifice, iar acel ceva este chiar la colț. Tu îți recapeți centrul interior, îți amintești că dragostea nu se câștigă prin așteptare. Ea este permisă prin faptul că rămâi alături de tine însăți. Când încetezi să-ți faci viața mai mică din cauza lor, ceața se risipește. Încetezi să citești semne și începi să ai încredere în tine. Indiferent ce vor face ei în continuare, va fi bazat pe această nouă realitate. Dacă vor face un pas înainte, va fi conștient. Dacă se vor retrage, va fi despre limitările lor, nu despre ale tale. Adevărul eliberează. Nu mai ești între speranță și îndoială. Ești înrădăcinată. Inima și mintea trebuie acum să fie sincere. Persoana respectivă cunoaște prețul așteptării. Tăcerea nu mai este neutră. Este grea. Ei văd ce este în joc. A te alege pe tine este alegerea de a fi viu. Se întreabă dacă sunt pregătiți să fie văzuți și să riște ceva autentic. Răspunsul vine în final din adevăr. Dacă te vor alege, o vei simți. Nu vor mai exista presupuneri. Energia lor va fi intenționată și consecventă. Vor demonstra că le pasă. Prin prezența și eforturile lor te vei simți integrat în viața lor. Cuvintele lor vor corespunde acțiunilor. Iar dacă vor pleca, și asta va fi clar. Absența lor va deveni răspunsul. Nu va mai trebui să interpretezi nimic. Vei ști. Uneori, oamenii au nevoie de distanță pentru a deveni cei care trebuie să fie. Dacă viața vă va reuni, va fi dintr-un loc de maturitate, dar viața ta nu stă pe pauză. Te alegi pe tine însăți.
Nu mai întrebi dacă te vor alege pe tine. Întrebi dacă ești fericită cu tine însăți, iar asta schimbă totul. Dragostea nu este teamă și nici așteptare, este aliniere. Când cineva este destinat ție, nicio teamă nu îl va opri. Dacă nu te aleg, asta nu te face mai puțin valoroasă, îți arată încotro să mergi. Așa că stai în valoarea ta și mergi înainte în pace. Lasă claritatea să ia locul dorului. Cea mai puternică decizie a fost întotdeauna cea pe care ai luat-o pentru tine însăți. Bine ai venit în tăcere. Dacă accepți această decizie, scrie în comentarii cuvântul adevăr. Iar acum, în timp ce tăcerea se întinde, un nou strat al acestei căi începe să se dezvăluie. Această persoană începe să realizeze că spațiul dintre voi nu este gol. Este umplut cu tot ceea ce au fugit. Încep să înțeleagă că de fiecare dată când s-au gândit să-ți scrie și nu au făcut-o, de fapt au vorbit cu propriile umbre. Văd că tu nu ești problema de rezolvat, ci realitatea de acceptat. Greutatea acestei conștientizări schimbă felul în care privesc viața de zi cu zi. Ceea ce le satisfăcea înainte, micile distrageri, conversațiile superficiale, rutinele aglomerate, acum pare subțire și gol. Încep să vadă că, rămânând la mijloc, pierd exact ceea ce îi făcea să se simtă în viață. Ei privesc la propria existență și înțeleg că inima nu poate rămâne la nesfârșit într-o stare de poate fi, fără să înceapă să se stingă. Acesta este momentul când presiunea internă se transformă în nevoia de mișcare exterioară. Sunt obosiți de propriile scuze, obosiți de poveștile pe care și le-au spus despre de ce nu ar funcționa sau de ce nu sunt pregătiți. Observă că cu cât încearcă mai mult să îndepărteze gândul despre tine, cu atât mai mult ocupi centrul conștiinței lor. Iată ce înseamnă să fii cu adevărat conectat cu alt suflet. Nu poți fugi de ceea ce a devenit deja parte din tine. Începi să simte responsabilitate nu doar față de tine, ci și față de însăși legătura. Încep să se întrebe dacă au fost păzitori buni ai acelei magii care exista între voi. Această autoreflexie este dureroasă, dar necesară. Îndepărtează straturile de ego care le-au spus că este mai sigur să fie singuri sau tăcuți. Pe măsură ce trec prin această fază, te observă și de la distanță. Chiar dacă nu privesc rețelele tale sociale și nu vorbesc cu prietenii tăi, simt o schimbare în spiritul tău. Simt că ai încetat să te uiți înapoi. Există o gravitate specială care emană de la o persoană care a decis că fericirea sa nu mai este negociabilă. Ei simt cum această gravitate îi atrage. Acum nu mai ești tu cea care se întinde către ei. Este valoarea ta care cere ca ei să se ridice spre ea. Aceasta este testarea finală a caracterului lor. Vor rămâne mici pentru a fi în siguranță sau vor crește suficient de mari pentru a susține dragostea pe care o doresc cu adevărat? Încep să accepte că versiunea lor care a intrat în această legătură nu poate fi versiunea care o va susține. Trebuie să se transforme. Iar această transformare se întâmplă chiar acum, în tăcere, în întuneric, în momentele de onestitate completă. Nu mai pot fugi. Acest proces interior profund ajunge acum la punctul de rupere. Persoana nu mai poate suporta decalajul dintre cine sunt și cine vor să fie pentru tine. Încep să înțeleagă că frica lor de a greși este tocmai cea mai mare greșeală pe care o fac. Privesc la viața pe care au construit-o fără tine și realizează că este o casă fără căldură. Încep să simtă o pierdere care este mai puternică decât teama de respingere. Acesta este momentul când, dar dacă, devine mai puternic decât nu pot. Privesc la posibilitatea unui viitor în care tu ești doar o amintire, iar acest gând se simte ca o greutate fizică pe care nu o mai pot purta. Ajung să înțeleagă că tăcerea lor nu a fost un scut. A fost un zid care i-a ținut încuiați într-o versiune de sine pe care au depășit-o. În același timp, simt un respect ciudat pentru felul în care ai trecut prin această perioadă. Văd că nu ai implorat, nu te-ai rupt
și nu ți-ai pierdut lumina doar pentru că ei erau confuzi. Asta îi face să te dorească și mai mult, dar îi face să înțeleagă și că nu se pot întoarce la tine cu vechile scuze. Știu că dacă se întorc, trebuie să vină cu onestitate și cu un plan real. Repetă cuvintele pe care vor să le spună. Încearcă să găsească modul de a explica inexplicabilul. Vor să-ți povestească despre nopțile petrecute privindul tavanul și despre zilele când au pretins că totul este bine. Vor să știi că ezitarea lor nu a fost niciodată despre valoarea ta, ci întotdeauna despre pregătirea lor. În sfârșit încep să înțeleagă că nu se vor simți niciodată pregătiți 100% și că singura modalitate de a deveni pregătiți este să sară. Energia dintre voi vibrează acum cu un sentiment de finalitate. Ceva trebuie să se rupă. Universul nu permite unui asemenea nivel de tensiune să rămână nerezolvat pentru totdeauna. Poți simți un val brusc de pace sau o dorință bruscă de a lăsa totul complet. Iar asta pentru că munca ta este încheiată. Ai oferit spațiu, ai arătat calea și ți-ai păstrat demnitatea. Acum, mingea este în totalitate în terenul lor. Stau pe margine și privesc în jos spre cărarea care duce înapoi la tine. Fac o respirație adâncă, realizând că podul pe care l-au considerat ars este de fapt încă acolo și așteaptă să-l traverseze. Următorul pas pe care îl vor face nu va fi întâmplător. Va fi cea mai conștientă acțiune din viața lor. Ies din umbre în lumina propriului adevăr. Să rezumăm. Această persoană se află la o răscruce emoțională profundă. Decizia pe care o ia chiar acum nu privește doar o relație, ci alegerea dintre teamă și creștere personală, între versiunea obișnuită de sine și cea care pot deveni alături de tine. Tu ai făcut deja esențialul, ai încetat să negociezi pentru propria valoare, ai încetat să explici și să demonstrezi, ai început să trăiești propria viață păstrându-ți demnitatea interioară și lumina. Tocmai această schimbare interioară a ta funcționează acum ca o oglindă pentru ei. Tăcerea a încetat să fie neutră, a devenit grea. Ezitarea nu mai protejează, distruge. Regretul cântărește deja mai mult decât teama. Indiferent ce se va întâmpla în continuare, un mesaj, un pas către tine sau o tăcere definitivă va fi un răspuns sincer. În orice rezultat, tu ești deja câștigătoare. Pentru că ți-ai recâștigat centrul propriei vieți. Nu mai aștepți să fii aleasă. Deja te-ai ales pe tine însăți, iar asta a fost cea mai importantă decizie din toată această poveste. Pentru a consolida această alegere, scrie în comentarii cuvântul claritate.